Care frații mei, bine v-am găsit la un nou episod de CS:GO. Eu creo separată. Aici l-a pus pe echiperul meu, aici stăteam și eu să văd ce facem. Aici am să le dau mare. Am râsit, am râsit. Aici am luat clipul din partea cealaltă. Aici mi-a dat o dată. Double kill. Da, nu am bani de el. Aici a dat spam, l-a spamat. Aici a dat un cap celălalt. Aici echiperul meu aproape de un kill. Mai sunt 3 oameni. Cap și face ace. Ba nu, camion. Double kill. Și a dat bombă. Mamă, cum am dat. Oare frații mei pe meci? Nu uitați de mare like și subscribe. Fac iubit. Deci frații mei să nu uitați de un mare like. Un mare like, frații mei, și aici să vedem și noi ce facem noi cu Deagle. Să vedem ce facem noi cu Deagle, aici o să vedem și noi jos. Am tras în greșeală. Uite aici. First blood. Aici am dat mai. Da, mine am văzut-o, frații mei. Are hack. Bă, frații mei, uitați. Uitați aici. Uitați. First blood. Deci hack, frații mei. Are hack, frații mei. Uitați cât de